e un aer special, luminos. De aia. O să vă vorbesc, cât am să mă pricep, un pic despre comunicare, despre viciile ei și despre imperiul ăsta nesfârșit al cuvintelor în care trăim și uneori nu mai știm să ne descurcăm, pentru că pierdem sensul. Pierdem sensul cuvintelor. Și aș vrea să pornim de la Evanghelia lui Ioan. La început a fost cuvântul. Și cuvântul era la Dumnezeu și cuvântul era chiar Dumnezeu. Și toți creștinii care se respectă știu că Hristos este cuvântul întrupat. Acum, din nefericire, traducerile din ebraică și în greacă și în latină sunt destul de precare și nu acoperă semnificația chiar foarte profundă a logosului. Că e vorba de logos. La început a fost logosul. Logosul are 4 compartimente distincte. În logos intră și intenția, în logos intră și gândul, în logos intră și rostirea și în logos intră și dinamica și acțiunea. Toate cuvinte, dacă putem să uniformizăm sau să aliniem intenția, gândul, rostirea și acțiunea pe aceeași linie de forță, în aceeași direcție, se dobândește puterea. Gandhi spunea că adevărata putere este atunci când gândim, rostim și acționăm în același sens. Și acum trebuie să avem măcar grăuntele de sinceritate și să ne privim într-o introspecție așa foarte onest și să constatăm câți dintre noi își aliniază intenția, gândul, rostirea și acțiunea în același sens. Am fost învățați, din păcate, în peste 50 de ani de sistem totalitar, să gândim una, să spunem alta și să facem cu totul și cu totul altceva. Și ne mirăm că nu mai avem putere, că nu ne mai cunoaștem sensul profund, că habar nu mai avem cine suntem, de unde venim și încotro ne îndreptăm. E comod să găsești întotdeauna un vinovat în afară. Așa se nasc toate teorii de conspirație ca o scuză pentru propria noastră mediocritate și pentru propria noastră lipsă de chef. O butată celebră spune că nici Dumnezeu nu intră în tine dacă nu-i dai voie, dar nici diavolul nu este din tine dacă nu-i permiți. Sau cu alte cuvinte, tot Hristos spune că mai degrabă te spurcă ceea ce ți iese din gură decât ceea ce simți. Spuneam mai devreme în hol la susținerea cărții că dacă admitem că există o structură piramidală în care doar cei de la vârf au cunoașterea și evident că știm, am fost învățați pe informație, înseamnă putere, iar cunoașterea înseamnă eliberare. Cu o singură condiție, ca această cunoaștere să fie dublată de caracter. Acum, sigur, Nero era inteligent, Hitler cunoștea mult, Stalin poate și mai mult. Neavându-l pe Hristos în lăuntru, a fost o cunoaștere aproape satanistă, o cunoaștere malefică, o cunoaștere care distanțează oamenii, nu-i apropie. Tot cunoașterea stă și la baza răului. Până la urmă, Emanuel Swedenborg, un mare ezoterist, spunea că și iadul și raiul se deschid cu aceeași cheie, cheia conștiinței. Raiul se deschide atunci când conștiința este plină de iubire. Iadul se deschide atunci când din conștiință lipsește această iubire. Aceeași ușă, două camere diferite, aceeași cheie. Sigur că acum, dacă am încercat să plasăm raiul și iadul undeva în afara noastră, ne-ar fi foarte greu să le găsim. Și atunci poate că e bine să întoarcem privirea lăuntru.
suntem în doi. Nu cred că plecăm undeva geografic, nici măcar undeva istoric, ci plecăm în propria noastră conștiință. Acum, e un lucru interesant la care n-am reflectat mai de mult și mai de curând și mi se pare interesant că moartea vine în noi odată cu sexualitatea. E o strânsă legătură între Eros și Thanatos. Acum, dacă ne-am născut, cred că ne este limpede pentru fiecare dintre noi că o să și murim. Și atunci, de ce ne mai temem de această singură certitudine pe care și un ateu, și un om credincios, și un om virtuos, dar și unul păcătos, dacă nu suntem profund nebuni sau departe de adevăr, admitem că o să și murim, ceea ce, credeți-mă, e foarte bine. Acum, la câtă răutate, neînțelegere, egocentrism, separatism există printre noi, dacă Hitler, Nero, Stalin și alții ar fi fost nemuritori, noi poate n-am mai fi fost deloc. Ca să mă întorc la micile comunicării și mai ales la manipulare, manipularea speculează fricile primordiale pe care noi le avem în noi și de care nu ne putem vindeca, pentru că nu putem admite că există un singur medicament. Un singur medicament care se numește credință și care nu înseamnă doar credință, ca și logosul are mai multe componente în ea. Credința nu poate fi disjunsă de cunoaștere. Altminteri ar fi victima perfectă a tuturor manipulatorilor. Crede și nu cerceta. Este opera manipulatorului. Nu există nicăieri, nicio carte sfântă. Nu există această frază absolut odioasă. Pentru că noi am fost înzestrați pe lângă suflul vital cu libertate. Am avut chiar libertatea de a-L părăsi pe Dumnezeu. Și Dumnezeu nu ne-a împiedicat să o facem. Pentru că dacă ar fi făcut-o, ne-ar fi luat înapoi acest cadru minunat care se numește libertate. Dar nici nu ne-a lăsat să urpecăim prea mult. Ca un părinte bun știa că oricum, până la urmă, chiar dacă merge încet sau chiar dacă meargă, se lovește. Și atunci a trimis în fiecare generație și în fiecare seminție și a trimis calea. Budiștii au calea lor, creștinii au calea lor, iudeii au calea lor, islamul este o cale. Toate drumurile, spunem în latin, duc la Roma. Toate căile duc la Dumnezeu. Religie vine de la religare, care nu înseamnă altceva decât punere pe cale. Cu alte cuvinte, religiile sunt drumurile. Scopul este eliberarea, mântuirea, unirea cu Dumnezeu. M-am eliberat de Satana, nu sau m-am eliberat de Satana, m-am unit cu Hristos, mă lepăd de Satana, mă unesc cu Hristos. Părăsesc domeniul efemerității și mă unesc cu cel al eternității. Am putea să traducem fraza. Păi, tot în noi se află această cunoaștere, că eu, ca să mă lepăd de Satana, nu mă duc să mă întâlnesc cu el și să spun, băi, Satana, ia te rog frumos, din momentul ăsta, mai lasă-mă în pace. Iar cu Hristos nu mă pot uni în afara mea, că doar nu vine Hristos la fiecare dintre noi din afară, ci El ne locuiește pe fiecare dintre noi, trăiește în noi și în conștiința noastră. Suntem făcuți după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Oare ce vrea să servească? Atunci dacă Hristos poate să spună eu și Tatăl nu suntem și ne și povățuiește să fim desăvârșiți precum Tatăl nostru este, oare invitația nu este de a putea și noi cândva rosti? Dar nu mintim și nu arogant, ci chiar din propria noastră cunoaștere că și noi și Tatăl nu suntem. Asta înseamnă unitate. În Islam e foarte bine spus că nu există Allah în afara lui Allah. Cu alte cuvinte, nu poate exista nimic în afara lui Dumnezeu. Noi suntem liberi să nu credem. Dar oare Dumnezeu are nevoie de credința noastră în El sau noi avem nevoie să credem în ceva deasupra noastră? Pentru că dacă n-am crede nimic deasupra noastră, totul s-ar nărui odată cu moartea. Eu sunt cel ce există de când
mă nasc și până mor. După aceea, cine mai sunt? Unii, sigur, se deținesc prin ceea ce au. Dar pe portița aia mică și îngustă pe care trecem cu toții mai devreme sau mai târziu, nu ca pe nimic. E doar conștiința care se strecoară pe sub ușe sau o deschide cu cheia iubirii sau a lipsei de iubire. Am vrut să fac această scurtă introducere pentru a înțelege că manipulatorul, și aici eu vreau să-i dau o conotație ceva mai teologică și mai largă. Și vreau să apelez la o frază pe care Părintele Ortodoxiei răsăritene moderne, Loschi, Vladimir Loschi, îi dă diavolul. Și îl spune așa: diavolul nu este altceva decât o virgulă în sensul frazei lui Dumnezeu. Dar este o virgulă care schimbă fundamental sensul, dând senzația că nu. Repet, manipularea este o persoasiune foarte subtilă, care trebuie să-i garanteze victimei că este liber să aleagă ce vrea. De fapt nu e așa. De fapt este o ocultare a alternativei. Și fără să dai seama, tu nu mai alegi între ceva și ceva, ci alegi ceea ce vrea manipulatorul. Și dă următorul exemplu. Cum se manifestă diavolul ca virgulă în sensul lui Dumnezeu. Și povestește că la o stăreție oarecare, starețul bătrân își cheamă consilierul sau, mă rog, mâna dreaptă pentru a se consulta cu el dacă altă novice merită o avansare administrativă. Și îl întreabă pe acest consilier: ce părere ai despre fratele cu tare? Și consilierul, sigur, cu vocea aceea, mereu aceeași, cu care vorbesc preoții când nu prea au nimic de spus, cântă ca nouă să li se activeze creierul mic și informația să nu mai ajungă și în creierul mare, unde există și sediul rațiunii. Și atunci, așa, cu falsa aia smerenie, care este doar o melodie, e aceeași tip de melodie pe care o au și prezentatorii de știri și vocea din reclame, adică ca la prostutești, ca să nu facem un efort foarte mare de gândit. Repet, și vreau să fie bineînțeles, nu este apanajul bisericii asta, Doamne ferește, eu consider că toate bisericile sunt sfinte, pentru că slujesc pe Dumnezeu. Dar oamenii care formează bisericile, nu toți, în libertatea lor, au ales să slujească pe Dumnezeu. Unii aleg să slujească mai degrabă pe papă, sau pe patriarh, sau pe episcop, sau pe popa de la țară, sau nici ei nu mai știu exact pe cine slujesc, pentru că dacă cu toții l-ar sluji pe Hristos, ar fi pace, ar fi armonie, ar fi zâmbet, ar fi înțelegere, ar fi comunicare, n-ar fi teamă, n-ar fi blestem, n-ar fi suduială, n-ar fi anatemă, n-ar fi figuri constipate, n-ar fi mâini întinse să le puse prostimea, n-ar fi toate astea. Astea n-au nicio legătură cu Hristos. Chiar dacă sunt în numele Lui, acum ce bine are Sfânta Biserică Catolică, că niște nebuni din ea, da, au elaborat ceva odios care s-a numit Sfânta Inchiziție. Sau ce bine are Biserica, că un preot oarecare pe bani sfințește și terarii și alte lucruri. Nici o bine n-are Biserica, dar omul e liber să și greșească. Faceți ce vă spune preotul, nu ce face el. Se știa de mult că în libertatea noastră putem alege chiar să fim și proști sau și greșiți în fața lui Dumnezeu. Dar există în univers un raport cauză-efect, acțiune-reacțiune, ce nu-ți place, asta ne face, cine-ți place starea de stare are parte, cine ia face în robie de robie are parte.